Hey, what's up? Eu sunt eu și bine vă la un nou episod tutorial pentru că, da, după cum ați văzut în titlu, posibil să... nu e posibil de fapt. După cum ați văzut în titlu, eu acum fac un giveaway foarte drăguț de câteva cheiuri și 3 jocuri, link-uri de la jocuri for free. Cheiurile sunt în descriere, pentru că mulți dintre voi doar pentru asta ați apăsat, pentru că sunteți niște oameni infecți. Bine, glumesc, nu sunteți niște oameni infecți, dar... înțelegeți ce vreau zic. Înțelegeți să nu ne bat. Astăzi vom învăța cum să... cum să luăm niște cheiuri de Steam, de niște joculețe foarte... nu pot să zic că-s nașpa, niște joculețe foarte, foarte drăguțe. Dar unele chiar sunt faine. Chestia asta e for free, nu o să vă arăt niciun... ceva de asta, generator sau ceva genul ăsta. Nu o să vă arăt nici ceva chestie, nu știu, să vă pot să downloadați ceva program, să vă spun, hei, tipul, downloadați programul ăsta, este foarte, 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 foarte bun, este safe. Da, e safe. E safe. Cum mă zic, e safe. E safe să te abonezi, e safe. E safe, măi. Safe de bani. Bun, o să vă arăt pur și simplu cum să luați niște random key-uri, cum să vă luați jocul pe care îl vreți. Pur și simplu trebuie să îl băgați în Steam, știți cum, ca la product key, ca în poza, ca în imaginea asta din fața voastră, vedeți? Easy. Și nu o să vă pun să apăsați pe nimic să downloadați. E un site, pur și simplu e un site. Ok? E un site pur și simplu foarte, foarte fain. Site-ul se numește Free Steam Keys. Îl veți găsi în descriere. Pur și simplu este acesta site-ul. Ca să luați un key, să zicem că eu acum sunt multe jocuri. Ca să sunt extrem de multe jocuri. Sunt niște jocuri foarte drăguțe. E foarte simplu. Știu că nu vă pare deloc familiar, știi de genul, dar joculețele de pe acest site se adăugă chiar în fiecare zi. Vedeți, acum 2 ore a fost adăugat jocul ăsta, ieri a fost adăugate jocurile astea. Se adăugă foarte, foarte frecvent jocuri de niște autori, oameni normali. De obicei chiar al mii. Vă puteți loga pe site cu Facebook-ul, nu este chiar obligatoriu, chiar nu este necesar. Și acum să vă arăt cum. Să zicem că vreți să luați un joculeț. Să zicem că sunt este un event cu un giveaway cu 60.000 de key-uri. Random key-uri for giveaway, 3 possible game. Da, prostii genul. Ok? Îi dăm check here. Dacă nu sunt locați cu Steam-ul, ne va redirecționa spre această pagină. Ne veți schide o pagină nouă, de fapt. Venind aici, autentificare cu Steam, va trebui să băgați parola și contul, parola și numele și să zicem că vreau să iau random key-ul acesta. Va trebui să faceți niște task-uri, nu sunt multe, 6 task-uri, nu chiar la fiecare, sunt de obicei diferite, mai multe sunt mai puține. Pentru un joc fain, sunt mai multe task-uri, pentru un joc așa, sunt mai puține. Și aici vă vrea Grab My Key, cu o cheiță micuță acolo, nu cheie la propriu, adică o ilustrație mică, da. Și veți apăsa pe el, da? După ce ați apăsat, după ce ați făcut toate task-urile, un lucru pe care trebuie să-l facem în task-uri este, să zicem că vă apare un site de genul ăsta, un task de genul ăsta. Ce trebuie să faceți? Nu trebuie să apăsați pe el și atât, trebuie să-i dați urmărește sau atât. Sau dacă vă place, doar că mie nu merge, fără niciun motiv anume. După le închideți visit website, trebuie aici să vă știți, neinteresați sau adorare sau ceva genul ăsta. Eu l-am în colecție jocul ăsta, pentru că așa în felul ăsta am făcut rost de el. Mi-a picat pe un chei chiar de la el. La asta cu Steam Join Group, trebuie să intrați în grupul de Steam, pentru că voi fi verificat și dacă nu ești în grup, nu îți va apărea cheia.
Trebuie să vizitați pagina de Facebook și să îi dați un like, din păcate. Trebuie să-i dați follow pe Twitter, trebuie să aveți cont de Twitter neapărat, pentru că altfel unele jocuri e posibil să nu le puteți lua. Dar nu e necesar. De exemplu, unele task-uri nici măcar nu sunt folositoare. Like Twitter, ai, așa, după aveți diagrama cheie și vă părea ok. Nu încercați să lăsați cheie sau că e deja folosită. Acum hai să vă rog cum. Deci să zicem că e aceea eu n-am cheia asta. Join Steam Group. Sunt deja băgat. Aici sunt deja băgat. Visit page. Urmăresc deja. Și după voi da Grandma Key. Și cheia mea, din păcate, este un link, pentru că de obicei va apărea și un link de download, pe sau să vi-l pun în descriere. Un link de download care duce fix la o pagină de chestii ceva. itch.io. Va trebui să vă faceți un cont, link my account, și va duce fix către linkul de unde îl puteți downloada. Din păcate, jocul a fost postat până la 68 de ani. Da? Tare, nu? Da, foarte tare, știu. Extrem de tare. Nu? Ok, pentru că sunt un om foarte bun la suflet. O să vă pun linkul de la site în descriere. Împreună cu celelalte linkuri de la celelalte jocuri. Și atât. Da. Și cum asta a fost tot? Cu plăcere. Voi mai căuta multe alte feluri de a face rost de jocuri. Mersi mult că am fost urmărit de tine. Noi. Și da, ce zic? Asta până o să te las să asculti muzică din fundal.